La mulți ani, Alin, Alin, Alin. Astăzi este zi de sărbătoare pentru tine, Alin, sub acest soare. Să ai bucurii și fericire. La mulți ani cu multă iubire, ani frumoși să-ți aducă viața, să îți lumineze chipul dimineața. La mulți ani frumoși și sănătoși, alături de oameni frumoși. Ai mai îmbătrânit cu un an, dar ești mai experimentat. Alin, azi totul e la superlativ cotat. Petrecere mare tot și voie bună. Petrecere mare tot și voie bună. La mulți ani îți spune cea mai importantă persoană. La mulți ani îți spune cea mai importantă persoană. La mulți ani, Aline, și multă sănătate. Să ne trăiești 1000 de ani pe bune. Visele de astăzi să devină realitate. Speranțele de mâine împliniri bune. Gândul bun și fericirea să te însoțească mereu iubirea. La mulți ani, Alin, cu drag îți spun: zâmbește, trăiește, iubește că e bun. Fie ca viața să-ți aducă daruri minunate, succese, prieteni, fericire și sănătate. Îți doresc o viață lungă alături de cei dragi ție. Mă semnez și îți spun cu drag: te pup dulce, iubita ta, Antonia, Antonia, Antonia.